mineralizez și bine ați găsit la un nou episod din Minecraft. Sper că îl filmez, dacă nu se bătut în cap. Da. Și vedeți, mi-am pus obisiu, merge cât de bine. Dacă mă pui flame, nu contează, contează să meargă bine. Da, și cum v-am promis, n-am putut să filmez, cum am spus în videoclipul, m-am apucat de YouTube ei, nu am putut, am avut puțină treabă, dar uite, acum sunt aici. Și m-am jucat Survival Games. Nu știu al câte episod e ăsta. Habar n-am, dar în fine, jucăm. What the fuck? What the fuck skin are ăla? E păpușă. Putează începe în 15 secunde. 10 5 4 3 2, nu voi începe acolo. E al meu locul. Bă, e al meu locul, mă. Bă, te drecu, e al meu. Și nu jucăm pe Addicted. Și putem să-i lovim pe ăștia acolo. What the fuck, you? Fucking man, it's my fucking Christ. It's my fucking Christ, it's my fucking Christ. Mă bate ăștia, bă. Heck, dă-te, mă, dă-te. Dă-te, eu nu mă bag în bătaia voastră. Duceți-vă. Unul mort? Yay, unul mort. Ok. Deci, mapa asta chiar nu o știu. Ăștia fac timp. Ăia fac timp. What the fuck? Ce? Unde suntem aici, mă? Am auzit că pe aici sunt capane. Te drecu, te drecu, te drecu. Nu, bă, ce? Nu pot să iau chestul. Dă-te! Dă-te, că te omor, te omor. Te omor, te omor, te omor aici. Te omor, te omor, te omor, te rum. Ia dă-te. Ia dă-te. Marș, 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 marș. Așa te vreau, donuți. Stați un pic să văd dacă filmez. Noi suntem încă aici. Da. Filmez. Nu vine să cred că obisiul merge așa, e prima oară. Ok, l-am omorât pe Gigelul ăla. Mai am și eu 2 inimioare. What the fuck, man? 2 inimioare după ce mi-a dat? Ce? Naiba, frate. Uitați cât de bine merge obisiul, deci n-am niciun flame. Am ce fine. Ok. Unde mergem acum? Habar n-am. Nu știu că am venit pe aici. Deci am venit pe aici să urcăm pe liane. Să urcăm așa pe liane. Dă-mă aici. Să ne urcăm pe liane. Bă, eu m-am pierdut. Să mor eu de nu m-am pierdut. Gata, mă, aici, uite, impossible. It's a fucking impossible. Hai, mă, mănec! Așa. Credeam că mănec. Sari. Așa te vreau, să sar. Încă. Atent. La mulți ani cu sănătate. What the fuck? Holy shit. Și acum cum mai intrăm noi? Uite, deathmatch, după ce fac ăștia. Uite pe ăla! Băi, Hecu! Hecu nu e voi aici. Uite aici la 2. A intrat în joc, bine. Și nu va... nu uitați să apăsați acel buton de like, ăla cu degetul în sus.
Pentru că mă ajută foarte mult și dacă strângem 1000 de abonați, facem Sleeping Dogs. Sau Call of Duty, sau... În fine, să mergem la treabă. Ca să știți, Skeleton MC, la care vi l-am promovat, are și el un calculator foarte prost. Dacă vedeți unele flame-uri la el, eu calculatorul bun, uitați cum merge. Ok, o să... I-am zis să se las de YouTube, fiindcă n-are calculatorul bun și nu merge pe... Îl filmează cu Benike. În fine. Unde merge? Ala, bala, portocala, tu mi-ai furat banana, tu cine, tu când erai în patul meu. Acolo. Ce șmecher eram cu lima. Jocul începe în 10 secunde. Ok. Jocul începe 5 secunde. 4, 3, 2. Bă, ești că suntem în... Ești că suntem... What the fuck? Flame-uri. Știu, aici. Fii atât de dacă o să rămânăm... Nu risc. Am riscat. De ce, Doamne Dumnezeu? Nu stau aici. Nice hack and they keep the boss rapper. Frate, n-aveam cum. A ieșit din joc. Ne ducem la ăsta. Începe. Gata. Bă, ce cauți, mă, cu mine, mă? Băi, seriani, mă. Bă, ce cauți cu mine, mă? Mă. Bă, de ce se costa, mă? Bă, pleacă-mă de lângă mine, că nu sunt gay. Pleacă-mă, pleacă-mă. Ce, băi, ajutor! Ok, facem și noi te-am și pe al omorâm. Îl omorâm după aia. Îl omorâm după aia, că n-avem ce să facem cu el. N-avem cum să-l dăm la manet. Ok. Ok, să nu mai facem vocea de fetiță că mă enervează. Da, lol. Al meu! Căciula mea mă doare și nevastă mea mă ceartă. Uite, mi luăm pe podul ăsta, că e foarte frumos podul. Mă scuzați de porcul ăla mistreț. Că am imitat un porc și am tușit. Uite, uite. Bun, băiete, bun. Facem așa și noi. Și le punem aici. A, bă, da, avem voie. Putem să creștem un copac. Uite, punem așa. Este un cod, what the fuck, ce cod. Mulți ani cesto. Ia uite ce am aici. A, trebuie să mâncăm un film. Fiți atenți. N-ai jumping. Jump. Credeam că o să cad. În fine. Ok, să luăm tot din chest, ok. Beautiful. Ia uite, aproape stope. Cine-i gata la cu lopata? Bă, ce-am crezut că frumos ai un chest. Bă, eu nu știu mapa asta deloc. Bă, ăștia mă trimit înapoi. Bă, stați mă cum... Mergi dănuțe. Pe bune? Am. Nu mergi nebun? Uite. Uite cum se vede când mergi cu asta. Se noteze. Lasă-mă, mă brațe. Bă, ești scary. Mă, pleacă-mă de aici. Eu nu mai calcare. Bă, lasă-mă în pace, scary. Yay, ia uite, mă fac Hiron. Mă fac full Hiron. Hiron, ești ca mine. Hiron, what the fuck, man? You are not speaking English. Speak România. A meu. Asta, am ăsta îl păstrăm. Poate ne putem să facem asta, nu mai ne trebuie doar un diamant. Ăsta îl punem la 3. Cum atât. Ok.
Să mergem, să mergem, încotro să mergem. Yeah, sunt full iron! Woohoo! Yeah! Libertate! Acum puteți să-i omorâm pe ea. Bă, de ce am venit aici, mă, la sfârșitul mapei? Poate ne dă și noi ceva bun. Mergem pe pământ, așa, ca... Mergem pe pământ, ca în junglă. Cum se numea ăla, mă? În Spartan. În Spartan. Nu mai țin minte. Nu mai țin minte. Mergem pe pământ, așa. Suntem like a boss, nu ne prinde nimeni. Poate acum vine unul și mă împingea. Și nu mai eram like a boss, eram mortăciune. Eram mortăciune. Au! Nu mai mă omorâi. Au! Credeam că dă damage. Aici îmi dă damage. Aici îmi dă damage, aici îmi... Up! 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 Bă, cum să dai? Oh, m-a căzut... Ești nebun, mi-a scăzut doi inimioare. Hai să intrăm. Nu am încredere în casa asta. A, bă, da, eu am încredere. Mamă, ce bune stase? Sunt foarte bine. Ok. Să intrăm aici, dacă putem, da. Și nimica. Ok. Știam eu că nu e nimica. Aici, nu știu, dar cred că a luat cineva acestul și nu mai trebuie să ne urcăm. Nu l-a luat nimeni. Ce? What the fuck, man? Mi-a scos din nou să... Bă, dar eu m-am dus. Vreau să-l omor și pe mine. Stai că se de distanță. Uite cum faci! Bă, stai acolo. Dacă e mână pe aici. Dau de pas. Vine unul. Mă, hai, cine e puternic? Ar fi tare să-i spun lui Robert ăla care făcea mai timp. Robert, vine la spawn. Că am o surpriză pentru tine. Surpriza ta e moarte. Surpriza ta e moarte. Moarte. Nu, nu mă risc. E bun. Eu sunt regele vostru. Venuți atâta puternicul. Atutolor puternicul. Bă, dar nu mai știu limba asta română, mă. Mă enervează limba asta. Ok. Brrraparo. Rapano! Ia, dau unde e mai și ce faci cu el. Vine, are Skype? Eu? Nu. În ce mapă ești? What the fuck, mă, ce limbă are ăștia? Și am o limbă. Vrei să te omor, grenade. Inițialele vor fușează în 60 de secunde, adică un minut. Rapano! Hai, cine vrea bătaie? Hai, cine vrea? Cine vrea, mă? Cine vrea, mă, de la Dănuț? Și poate acum intrăm în focul ăsta și nu mai eram Dănuț. Bă, mănâncă, mă. Așa. Ok. Una, două. Mamă, bă, dar mă enervează chestiile astea, mă. Ești că sunt player, uitați. Mă întorc eu. Ești că player. Bă, nu mai scrieți așa în clipurile mele, mă, ce... Bă, dar unde se bat ăștia? Că vreau să mă bat și eu. Spectator 1. Spectator.
Rapala! Ok. Deci John Cena o rup într-o secundă. Main Power Surge. Main Power Surge. Main Power Surge. Al Arena 6. De ce, mă? Dacă nu vrem. Iar mă mai speria, mă. Chestii tâmpită. Uitați-mă cu infernul ăsta. Hai, stai. Hai, cine vrea la total? Bă, haide, mă, omorâți-vă unii pe alții. Distracție plăcută Indie Master, băi. A, și mi-am schimbat skin-ul. În fine, nu vi-l arăt acum. Că trebuie să luptăm. Și nu mai avem mâncare. Așa. Rapala! Nu te-am văzut! Pleacă, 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 te mor, că te mor, te mor! Ce? Ia ce are ăsta în inventar? Cum stai? Ei, stai aici, am spus. Nu pot dau? E. Bine, mai jucăm și închidem și noi videoclip. Începe, hai să intrăm aici. Uitați skin-ul ca să vi-l arăt. Stai să vi-l arăt și pe spate. Ok. Nu ne ducem în față. Ne ducem pe acolo. Dă-i în mână! Bine, dau în tine! Credeam că e seară. Ia chesturi. Uite, ia chesturi, Danuț. Deja s-a omorât Alex, l-a omorât pe... cu brutalitate. Ai văzut? Ăștia știu engleză de să rup. Sau română. Eu știu, vorbește limba românește, eu. Păi știu să vorbește. Tu nu știi vorbește. Ah, bine că am luat bine. Bam, param, bam. Bam, param, bam. Deci dacă dau așa, tu nu. E gol aici. Nu știu ce mi se vede așa, dar în fine. Mănâncă, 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 mănâncă. Am terminat un tort. Și să iei un chest, și tu, fiecare găuri. Găsești un chest. Și un noi cu foc, de nu scad. Mă plimb. Aaaa. Am mai fost aici? Da. Și poate și în cealaltă parte are. Moare. Bă. Nu se poate, nu se poate, nu. Ai schiope, ai schiope. Ai schiope. What the fuck, man? Rapalo. Am sărit peste casă. Woo! Libertate! L-am și-l futeam. Fuge, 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 fuge. Nu, da, și cam asta a fost pentru azi. Păstrați pe butonul de like ăla cu degetul. Da, și cam asta a fost pentru azi. Pe asta vă restau.